Hello, dragilor, bine v-am găsit! Sunt Cezar Neagu, după cum știți, și în acest tutorial, cel de-al patrulea la număr, o să vă arăt cum puteți să retrageți banii din Trust Investing în Binance, da? În Binance, unde avem un card de credit comandat sau cine dorește poate să trimită direct în alt cont bancar, fără nicio problemă. În tutorialul trecut v-am arătat cum puteți să vă setați adresa din Truster Point, da? De la moneda oficială a companiei. O setați în Trust Investing, în back office acolo. După aceea de acolo o să vă puteți trimite banii în Trust Wallet. Da? O să dau share screen să vă mai arăt o dată. Ok. Bun, deci aici în Trust Investing, după ce ați luat adresa din Trust Wallet, de la Truster Point, o atașați la Miss Wallet și o atașați aici, da? Bun, în momentul în care adresa este atașată aici, o să vă ceară codul 2FA, Google Autentificator și dați salvare. Foarte, foarte simplu. După ce s-a salvat, adresa o să rămână întotdeauna aici, fără nicio problemă. Deci nu se șterge, numai dacă doriți să o schimbați sau să puneți altă adresă, trebuie să faceți un ticket la suport și ei o să vă rezolve, o să vă schimbe ei asta. Bun. În momentul în care avem setat adresa, mergem la retirar saldo. Și aici o să apară căsuța care puteți să puneți suma cu banii disponibili. Da? Eu am 0 momentan pentru că am făcut o extragere. Și în momentul în care o să aveți disponibil, va apare căsuța aceea aici. Da? Bun. În primul rând, o să aveți nevoie de un cont pe Binance. Da? Trebuie să aveți contul personal. După ce v-ați făcut cont aici, o să pur și simplu, dacă intrați pe Google, scrieți Binance, da? Și aici căutați Binance, care este? Acesta este primul. Dați click pe el și vă duce să vă faceți contul, da? În momentul în care începeți să vă faceți contul, o să aveți nevoie să vă verificați contul cu acte, bineînțeles. Cum apare aici la mine? Verify, da? Deci sunt verificat. Întotdeauna o să apară undeva aici ceva în care vă spune dacă sunteți verificat sau nu și trebuie să apăsați pe acel buton automat ca să vă ducă la pagina în care trebuie să faceți niște poze, să băgați o adresă, în fine, și urmați pași acolo, pas cu pas, și după ce sunteți verificat, puteți să faceți transferuri sau trading, bineînțeles, direct pe Binance. Ok, bun. Deci asta e foarte important, să avem Binance, da? Ok, mergeți în Trust Wallet și dacă vedeți aici, este Trusterul Coin al nostru, da? După cum am spus acolo, în Trust Investing o să puneți adresa din TSC, adică apăsați pe Receive și aici vă dă adresa care să primiți bani din Trust Investing, da? Și copiați adresa și o puneți acolo. Ok, bun până aici. În momentul în care avem banii în Trust, în TSC, primiți după cele 10 zile, atunci noi trebuie din TSC să îi schimbăm în BNB. Și cum facem asta? La fel cum cumpărăm, cum vedeți în tutorialul trecut, o să vedeți acolo cum cumpărăm TSC. E bine, inversăm, da? În loc să punem sus BNB, punem TSC și jos BNB. Și așa cumpărăm înapoi BNB-ul, da?
BNB înseamnă Smart Chain, acesta. După ce am schimbat TSC în BNB, trebuie să mergem aici și să trimitem bănuții, da? Deci aici ne trebuie să punem adresa din Binance, de la BNB, și suma care noi dorim să o, nu știu, să o transferăm, da? O putem pune în dolari, de exemplu, 100 de dolari, da? După ce am pus adresa, și o să vă arăt imediat de unde luăm adresa, ok? Mergem la Fiat and Spot, da? Aici ne arată mai multe monezi, mai jos, și noi alegem BNB, da? Și apăsăm depozit. Aici ne arată BNB, da? Și la network este foarte important să trecem Binance Smart Chain BEP20. Deci nu primul cu BEP2, BEP20. Asta e foarte important să-l punem, altfel nu o să primim bănuții, da? În momentul ăsta, când am pus BEP20, ne apare o adresă, o adresă care noi o să o adăugăm în Trust Wallet la Smart Chain, sau putem să scanăm, da? De exemplu, aici, da? Ca să meargă direct. O să vă arăt cum. Deci, cum am zis, mergem la Smart Chain, apăsăm Send și aici în dreapta arată Paste, adică dacă am copiat adresa și vrem să o atașăm, sau apăsați pe acel pătrat care poate să ne scaneze, da? Bun, și în momentul ăsta scanăm acel cod și automat ne oferă adresa direct aici, da? Bun, aici punem, o să pun de probă 10 dolari. Atunci dăm continue, da? Aici ne apare un buton pentru confirmare. Aici trebuie să-i pun parola mea. Și transferul este în procesare, da? Deci în câteva minute banii trebuie să ajungă acolo. Ok, asta e partea din Trust Wallet care nu cred că este foarte grea. Și nu este foarte greu să retragem banii de aici, numai că trebuie să urmăm pașii așa cum trebuie, da? Ok, în acest moment noi am trimis banii aici, a trebuit să-i vedem undeva când ajung, o să așteptăm puțin. Ok, deci banii au fost transferați aici, după cum vedeți, 10 dolari care i-am transferat noi, da? Bun, și în acest moment mergem la Founding, da, aici. Și trebuie să facem transfer. Ce înseamnă asta? Banii se duc pe card, da, pe cardul nostru care l-am comandat de la companie, da? Și apăsăm transfer, da? Aici ne arată de unde îi transferăm, de la Fiat and Spot, și îi punem la Founding direct. Aici putem selecta BNB, pentru că de acolo îi luăm. Punem BNB. Și aici punem suma maximă care o avem. Și dăm confirmare. Da? După ce am dat confirmare, banii s-au transferat pe cardul de la Binance. Deci cardul care noi îl comandăm. Aici avem un buton care scrie card. Apăsăm pe el. Și o să vedem banii noștri acolo. Bun, dacă vedeți, am 8 euro, în partea cealaltă era un dolar, dar aici îi arată în euro, acesta este cardul. Deci în momentul în care arată banii aici, înseamnă că noi putem folosi cardul, să-i scoatem afară, să facem plăți online sau nu știu, cum ne dorim noi. Sau mergem la bancomat să scoatem banii. Foarte, foarte simplu, da? Bun. Și o să vă arăt acum
și cum putem să-i transferăm și în alt card din afară, da? Ca să-i trimitem în alt cont bancar, să nu, dacă nu avem cardul nostru de la Binance, mergem, de exemplu, pe BNB și apăsăm aici Convert, da? Apăsăm Convert, ne apare această pagină, selectăm aici prima sus BNB, apoi jos Euro, da? Ok, după ce ai selectat Euro, îți pui suma care vrei să o transferi și dăm Preview Conversion și Continue, da? Dăm confirmare și am convertit. În acest moment ne dorim să mergem să scoatem banii, da? Și apăsăm Withdraw aici, ok? Și aici ne apare direct să ne punem un cont bancar sau cred că și prin SPA, da? Putem face și prin SPA. Transfer, foarte simplu și rapid. Și după ce ne-am adăugat, eu am deja un card aici, automat o să vă apară să puneți suma, mai ales dacă o să aveți în euro, puneți suma, după aceea dați continue și confirmare și probabil o să vă ceară codul băncii sau codul de securitate, ceva, pentru a confirma plata, da? Ok, super. Deci cam atât a fost. Asta ar fi pașii cei mai importanți. Dar ca să fie mult mai simplu, eu cred că partea asta cu cardul este cel mai interesant. Pentru că acolo ai cardul de la Binance, îl poți folosi și nu numai pentru Trust Investing, dar îl poți folosi în momentul în care vrei să-ți cumperi o monedă aici, da? Și vrei să rămână în staking. Staking înseamnă să o păstrezi pe timp îndelungat, să poți... Și atunci platforma îți plătește un comision lunar. Nu e mare, dar îți plătește, da? Dar este mult mai simplu. Dar în curând compania noastră Trust Investing va lansa și cardul personal cu wallet-ul companiei care vor fi atașate împreună și atunci o să fie mult, mult mai ușor pentru că în momentul acela banii din platforma Trust Investing se duc direct în wallet-ul companiei, da? Wallet în care noi avem un cont al nostru personalizat, bineînțeles. Și noi doar ne folosim cardul de la acel wallet. Nu trebuie nimic altceva făcut, trebuie doar să ne folosim cardul, scoatem bani la bancomat, facem plăți online sau de preferință fiecare cum dorește. Sper să vă ajute acest tutorial și să ne vedem cât mai bine și mai sănătoși în continuare, să creștem cât mai mult, Să ajutăm cât mai multe persoane să ajungă la libertatea financiară. Sunt foarte mândru că fac parte din această companie și că pot ajuta în continuare mulți oameni și tocmai de aceea niciodată nu o să renunț și voi fi aici cu voi tot timpul, tot timpul. V-am pupat, o zi superbă vă doresc și action!